Un minut. Un minut. Un gol Croația și atacul Croației. Duvniak. Sindrić. Duvniak. Au încercat ei câteva secunde, dar sunt în prepasiv. Sindrić în bară! În bară! Timp este! E corner! Mi s-a părut că a atins portarul mingea. S-ar putea să fie minge de arbitru? Dacă s-a dus undeva în tavan, sau s-a dat 9 metri. Nici una, nici alta. E 9 metri. E aruncare de la 9 metri pentru croații. Duvniak. Ce lupte sunt acolo pe semicerc. Sindrić. 30 de secunde. Sindrić în fața lui Viran Moroz. Duvniak. Dacă înscriu croații sunt în semifinale. Sindrić scoate portarul Spaniei. 20 de secunde. 15 secunde. Vor avea aruncare. Vor avea ocazia egalării. Pasă la Victor Thomas. 8 secunde. E fault. 9 metri. 4. 3. Ghinagalde. Croația. Croația. Croația este în semifinale. După 3 campionate mondiale consecutiv în semifinale, Spania ratează calificarea în penultimul act.